Ai încercat să studiezi la pian și nu ai reușit să te concentrezi? Poate îți pui tot felul de întrebări, de ce ți se întâmplă ție asta, sau te gândești că poate nu e ceva în regulă cu tine, sau te întrebi, numai ție ți se întâmplă asta? Hai să vedem împreună. Ca să poți să studiezi conștient sau eficient la pian, trebuie să-ți dai seama în ce stare ești atunci când te așezi la pian. Trebuie să poți să reușești să-ți dai seama dacă focusul tău e pe gânduri, pe vocea mentală. Și ca să poți să fii conștient la pian, sunt exerciții pe care trebuie să le faci. Lucrul acesta se studiază, la fel cum studiezi la pian o piesă ca să înveți. Când ești conștient în studiul la pian, ești capabil să îți alegi direcția în care vrei să mergi cu piesa. Ești capabil să îți pui obiectivele pe care vrei să le realizezi. Ești cel care dă comandă degetelor tale și nu le lasă să meargă singure pe pian, fără niciun scop. Când nu ești conștient în studiu, ești pe pilot automat. Îți lași degetele să meargă fără niciun scop pe pian, repeți același pasaj de 10 ori și tot nu ești sigur pe el. Și cel mai rău e că nu îți pui obiective în studiu. Te așezi la pian, doar dai din degete, nu ai o imagine clară a ceea ce vrei să studiezi. Bun, din ce ți-am povestit până acum, care crezi că e cel mai eficient mod de a studia la pian? Lasă-mi un comentariu și spune-mi din experiența ta ce ai observat până acum. Studiul tău la pian cum merge?